Povești de suporter cu Liviu Drăghici la Sport Total FM. Dragi suporteri, stimați ascultători, bună ziua și bine ne-am regăsit la Povești de suporteri. Astăzi vorbim despre un turneu de fotbal, de mini-fotbal ca să fim mai preciși, dar este un turneu aparte, fiind un turneu 100% al suporterilor. Alături de mine în studio este Cristi, managerul revistei Ultra. Cei care ne ascultă de mai multă vreme cu siguranță și le amintesc din edițiile precedente. Cristi, te salut, bine ai revenit la Povești de suporteri. Bine te-am găsit, salut! Până să începem să vorbim despre turneu și despre organizare și tot ce mai e în jurul turneului, am făcut un obicei aici la Povești de suporteri să începem cu 2-3 vorbe despre invitat. Știu că tu ai mai fost la noi. Pentru cei care ne ascultă de mai puțin timp, cine e Cristi în afara terenului? Da. Mi-aduc aminte că spuneam, am avut o întreagă introducere acum, nu știu, cam un an și jumătate când am fost prima dată aici la emisiune. Îți spuneam că sunt de ceva vreme în fenomenul Ultras de aproximativ 15 ani. Bineînțeles că susțin și eu o echipă care din păcate în acest moment nu mai există. Revista Ultra am făcut-o împreună cu alți doi prieteni acum 5 ani. Chiar prin acest turneu de la Brașov s-a concretizat toată munca noastră până acum. Vorbim imediat despre turneu. Înainte să ajungem la turneu, hai să pornim de la idee. Cum v-a venit ideea de un turneu Ultra? Au mai fost turnee organizate de suporteri, a fost în ianuarie Fotbal fără patroni, da. Dar de unde ideea unui turneu 100% al suporterilor? Trebuie să recunosc că ideea mea aparține, dar fără ajutorul colegilor din redacția revistei și fără colaborarea tuturor echipelor participante, acest turneu nu s-ar fi realizat. Ideea a fost că am zis să facem o premieră la nivel național. Am fost curioși în contextul fotbalului românesc actual dacă mai există unitate în rândul ultrașilor din România. Exact cum am și anunțat când am luat hotărârea de a face acest turneu, ideea turneului vine ca o reacție la toate potroglăriile celor de la LPF și FRF, din cauza efectivă a mafiei din fotbalul românesc, fie că este reprezentată de patronii, de cluburi sau de conducători, niște oameni care au avut grijă să desfințeze, să dezafilieze sau să retrogradeze aproape toate echipele de tradiție din România. În acest moment, dacă urmărim Liga 1, de exemplu la Brașov, doar suporterii echipei Dinamo mai au echipă în Liga 1, în rest toate celelalte echipe sunt ori desfințate sau dezafiliate, ori retrogradate, ori în stare de insolvență sau nu știu în ce altă stare. O să vorbim imediat și despre echipele participante și despre ceea ce se întâmplă în fotbalul românesc, pentru că nu e tocmai ok ce se întâmplă la noi. Cum ați ales Brașov? De ce Brașov și nu București? Mă gândesc că Bucureștiul era mai aproape pentru mulți dintre suporteri. Da, clar, acum gândindu-mă puțin, e clar că un oraș din sud ar fi fost mult mai ok pentru realizarea turneului, dar la început am zis să fie undeva în centrul țării, unul la mână. De la mână, Brașovul este un oraș foarte, foarte frumos și liniștit. Odată cu acest turneu, lumea ar putea avea și o perioadă de relaxare, să spunem, pentru că este o zi de vară, bineînțeles, vii la un turneu, dar poți să și vizitezi împrejurimile. Ca idee am avut o variantă de rezervă la Moreni, dar, sunt serios, la Moreni mergeai, jucai fotbal pe stadion și altceva nu avea ce să mai faci. Ideea este că noi am crezut că vom atrage mai multe echipe din Ardeal. Din păcate, din Ardeal numai suporterii echipei FC Brașov și ai Universității Cluj au onorat prezența și cei echipei Jiul Petroșani. În rest, din păcate, n-am avut și alte echipe participante. De aceea am încercat să ducem turneul la Brașov. Câte echipe au fost? Turneul a avut 16 echipe participante. Le-am împărțit în 4 grupe separate. Și apoi a fost sistem eliminatoriu. Din fiecare grup s-au calificat 2 echipe mai departe și apoi am avut sferturi, semifinale și direct finală mare. Ce echipe? Ai spus Brașovul, mă rog, pentru ei a fost un avantaj că n-am mai plătit cazare. Da. Ai spus Universitatea Cluj. Da, am avut, păi să le luăm pe rând în ordinea înscrierilor la turneu. Peluza Nord Iași
Steel Boys Galați, grupul din Peluza Nord de la Oțelul Galați, Oastea Fiară, singura echipă din Basarabia, Chișinău, da. care a onorat și ne bucurăm că ne-a onorat cu prezența ei, fiind total pentru unire cu noi, sunt pentru românism și sunt tot tipul deschiși la acțiuni ultra și la echipa națională, îi vedem tot timpul. Peluza Șepcile Roșii, da, de la Universitatea Cluj, Liga Suporterilor Stegari, după cum ai spus și tu, brașovenii, Peluza Nord Pitești, da, suporterii din orașul Marelui Dobrin, T2 Rapid, Peluza Nord Vaslui, Peluza Sud Dinamo, Peluza Sud Moreni, că tot vorbeam de morenari, Peluza Sud Steaua, Unii Sub Tricolor, Peluza Sud Craiova, da, cei care în acest moment efectiv nu au echipă, au fost baciocoriți de întregul sistem, Peluza Sud Farul Constanța, Peluza Sud Tulcea, o altă echipă care în acest moment, din păcate, nu mai există și se încearcă crearea unei alte echipe care să preia istoria vechi echipe, și Peluza Sud Jiul Petroșani. Acestea sunt cele 16 echipe care au participat la turneul de la Brașov. Da, într-adevăr, încercam să-mi dau și eu seama cine mai are echipa la nivelul ligii întâi. Le numeri pe degetele, nici măcar pe degetele unei singure. E una singură, spun eu, Dinamo, atât. Care și ea este în insolvență. Deci acesta este starea. Înțeleg unde bați, eu am vrut să zic și de Steaua, dar în contextul discuțiilor apropo de FCSB și de faptul că Peluza Sud și Peluza Nord boicotează meciurile actuale echipe. Exact, da. Da, am înțeles de ce zici. Da. Nu, Brașovul e printre progradate. Exact, Liga 2, da. Da, uite, știi ce mi se pare mie ciudat și, mă rog, mie nu, pentru că eu știu destui suporteri, dar probabil pentru ascultători e un pic ciudat că vorbim de Peluza Dinamovistă și Peluza Steristă la același turneu. Se poate așa ceva? Iată că s-a putut. Se poate, se pare că se poate, după turneu se poate. Am dus o muncă de lămurire cu liderii peluzelor, ambelor peluze participante, au înțeles ideea turneului, au venit în număr mare și nu a fost absolut nicio problemă. Deci, dragi ascultători, stimați suporteri, iată că se poate. Nu e ce vedeți dumneavoastră la televizor, exact, că se alergă cu pietre, că se bat pe la metreu sau pe cine știe unde, sau poate ori fi, nu zic nu, dar iată că adevărații suporteri știu să respecte niște valori, știu să respecte un turneu, munca unor oameni care s-au străduit să-l organizeze. De curiozitate, ați avut jandarmi? Asta voiam să completez acum. Și asta în condițiile în care nu a fost jandarmeria prezentă. Nu, pentru că noi nu am colaborat cu ei de la bun început. Turneul s-a organizat pe un teren privat, în interiorul stadionului Forex Brașov, care este un teren 100% privat. Uite, mi se pare ciudat un pic, pentru că, mă rog, evenimentul a fost destul de mediatizat. Chiar Sport Total FM a fost unul dintre parteneri, exact, da. Plus activitatea voastră pe rețelele de socializare. N-au trimis măcar o săgeată, așa, un civil printre voi, nu? Da, avem o poveste aici legată de jandarmerie. Lumea nu știe, dar cu toate că am promovat turneul, oamenii își luaseră cazare în Brașov, suporterii ultra și echipele participante. Noi înainte cu o zi efectiv nu aveam unde să mai ținem turneul, pentru că înainte cu 2 zile jandarmeria a intrat puțin pe fir și a făcut presiuni asupra conducerii celor de la Forex Brașov, cum că ar veni huliganii și le-ar devasta stadionul. Iar noi cu o zi înainte efectiv nu aveam unde să ținem turneul. A trebuit să mă duc la Brașov cu o zi înainte de dimineață, să semneze propria răspundere, eventualele pagube materiale și în continuare să mențin decizia de a nu colabora cu jandarmeria. Păi jandarmii practic au făcut asta ca să fie și ei prezenți? Exact, ei voiau să asigure paza turneului. Asta însemna că noi efectiv să nu mai simțim libertatea pe care ne dorim de atâta vreme. N-am mai fi putut aprinde o fumigenă care este inofensivă. N-am fi putut bea o bere, pentru că deja se schimba statutul din teren privat, se schimba statutul terenului acolo, devenea teren, nu știu, public, să zicem. Iar fără jandarmeria a fost, pot spune, perfect și sper să avem confirmarea aceasta și avem feedback-ul de la cei participanți și în general este pozitiv. Păi uite, o să dau și eu numerele de telefon acum pe post: 0730 001058, 0752 221058. Dacă sunt suporteri care au fost la turneu, fie în calitate de jucători, fie în calitate de spectatori, fie pur și simplu, nu știu, brașoveni care au
venit din curiozitate. Chiar am fi interesat să auzim și o părere din afară, pentru că putem, bineînțeles, fi acuzat că suntem subiectivi. Doar că uite că fără Jandarmi, cu Steaua și Dinamo în același loc, cu Craiova până la urmă, cu Rapid, cu alte echipe care de obicei se duelează la nivel local. De exemplu, am avut Iași, Galați, Vaslui. Sunt echipe care se războiesc când sunt derbiuri locale. Farul Constanța iarăși a venit. Corvinul Hunedoara ar fi putut să vină pe ultima 100 de metri. Să nu uităm că există o rivalitate între Corvinul Hunedoara și Jiu Petroșani, da. O rivalitate destul de mare. Poate că la nivel de țară se văd doar rivalitățile acestea mari, dar există și rivalități mici. Dar iată că au lăsat deoparte aceste rivalități pentru ideea unui turneu, mai ales că... Uite, apropo de rivalități în țară, îmi vine în minte și nu cred că orice suporter când spune rivalități adevărate se gândește la Utapoli. N-am auzit în înșiruirea de echipe și cele două nume. Ce echipe v-ați mai fi dorit să fie și n-au fost la turneu? Sau cui ați mai adresat invitația și n-au răspuns afirmativ? În primul rând aș vrea să clarific puțin treaba aceasta. Când am decis să organizăm acest turneu, nu s-a pus problema ca noi ca revistă să invităm anumite peluze. Am zis așteptăm să vedem cine se înscrie. După ce au început să se scrie echipele, printre care și reprezentante ale echipelor Steaua, Dinamo, Rapid, am spus, măi, vedem că sunt câteva echipe care încă nu dau niciun semn. Și atunci am spus, haideți să contactăm. Avem de la Steaua deja înscriși, avem de la Dinamo, de la Rapid, de la Craiova. Haideți să vedem ce sunt cu băieții de la UTA, să contactăm. Băieții de la Timișoara. Ne-am mai fi dorit băieții de la Hunedoara să vină, de la Satul Mare, de ce nu? Echipă cu tradiție veche. De la Reșița, iarăși. De la Sibiu, pentru că este o echipă care era și aproape, vorbind regional, dar și o echipă care este susținută 100% da, uite, de la și Timișoara și Sibiu mă surprind că au lipsit din peisaj, pentru că ei au o mână de suporteri destul de destul de implicați și mă așteptam să... Și uite, de ce să nu o spun ca petrolist, îmi pare rău că n-am auzit printre înșiruirea de echipă și numele Petrolului. Sunt și ei, pe care i-am contactat. Toți cei despre care vorbesc, scuze-mă că te rerup, toți cei despre care vorbesc, au refuzat invitația, dar sunt motive pe care nu sunt în nu vreau să intrăm în această discuție, pur și simplu alții n-au avut încredere, poate n-au putut să se organizeze. Totuși, Brașovul față de Timișoara este o distanță destul de mare, poate n-au vrut nici să se prezinte cu o echipă de 5 oameni exact cei din teren și să nu fie nimeni pe margine, pentru că ca o peluză mai mare trebuie să te respecti, vorba și de imagine, nu trebuie să te condamnăm. Poate la anul, la următorul turneu, dacă va mai exista, va fi mult mai bine. O să faceți și voi ca UEFA și o să măriți numărul de echipe calificate direct, o să se califice 148 de echipe, o să se califice. E un început și sperăm să fie. O să vorbim și de planurile de viitor un pic mai încolo. Hai să vorbim acum strict și despre fotbal. Am înțeles că au fost 4 grupe de câte 4, eliminatoriu. Câteva rezultate, deși la un turneu din ăsta nu cred contează neapărat scoruri. Da. Numai o secundă, că eu, fiind și, am fost și organizator, dar recunosc, toți am fost organizatori acolo de la revistă, dar toți am fost și jucători, printre altele. Adică eu, de exemplu, am jucat în echipa Unisă Tricolor. Am fost jucător la ei, echipa care susține, bineînțeles, suporterii care susțin echipa națională, suporterii care au ales să nu facă niciun fel de compromis cu federația, dar am colegi din redacție care au jucat și la alte echipe de la turneu. Din diferite motive, nu au vrut să se afișeze, dar m-au ajutat foarte mult la organizare. De asta spun că nu prea știu exact toate rezultatele, dar au fost, nu știu, de exemplu, am fost și arbitru, la un moment dat unul dintre arbitrii nu mai putea să arbitreze, a făcut insolație după 6 ore în soare, iar am arbitrat un meci foarte interesant între Peluza Sud Steaua și Peluza Șepcile Roșii în semifinale, care s-a terminat la penaltiuri. A fost singurul meci din turneu care s-a terminat la penaltiuri, s-a decis la penaltiuri. A fost o senzație extraordinară și cred că le-a plăcut și lor. Da. La final, după ce nu te-a alergat nimeni pe teren, nu vezi cazul Gino Iorgulescu? Nu, n-am avut absolut nicio problemă și vreau încă o dată să felicit toate echipele că au respectat cei 2 arbitri care au venit la turneu și au stat 7 ore în soare
și-au arbitrat doar pentru că au vrut să arbitreze la acest turneu. Nu este ușor să arbitrezi niște echipe de ultrași, pentru că știți cum e, sunt organizate, sunt obișnuite să aibă anumite reacții dacă nu le convine ceva. A fost foarte ok. Hai că vorbim despre arbitraje și despre rezultate după prima pauză. Scurtă pauză, revenim cu Cristi la povești de suporteri. Sport Total FM. Mai mult decât fotbal. Dragi suporteri, stimați ascultători, ne întoarcem cu Cristi la povești de suporteri. Am vorbit în prima parte a emisiunii despre ideea turneului, despre organizare, câteva amănunte din cadrul turneului. Rămăsese să vorbim un pic foarte pe scurt și despre rezultate, cu mențiunea că într-un astfel de turneu acestea nu contează. Cristi, înainte să vorbim despre rezultate, dăm voie să mai zic o dată numerele de telefon pe post: 0730 001058 0752 221058. Dacă vreun ascultător dorește să intre în direct cu noi, suntem aici. Hai să vedem rezultate de la turneul Ultra de la Brașov. Da, am făcut roșii de rezultate între timp. Din acest punct de vedere nu prea mă pregătise, pentru că din punctul de vedere nu sunt foarte importante, așa cum ai spus și tu. Pentru mine a contat foarte mult ideea turneului. Până la urmă suntem niște jucători amatori, așa că... Dar așa pentru statisticieni e foarte... Minutul și scorul, știi, ca la fotbal, minut cu minut. Da. Bun, apoi în grupa A să spunem niște rezultate. De exemplu, Peluza Nord Pitești, Peluza Sud Moreni 0-1. Dinamoviștii au bătut pe băieții de la Chișinău cu 2-1. Sau ce mai avem noi pe aici? Sud Dinamo, Peluza Nord Pitești 1-1. S-au calificat din grupa A Peluza Sud Dinamo pe primul loc și Peluza Sud Moreni. În grupa B, T2 Rapid au bătut Unit Sub Tricolor cu 4-0. A mai fost Peluza Sud Faro cu Steel Boys Galați 3-1. Da, derby local. Oțelul Faro, da, ce meci. Da. Clasamentul aici au T2 Rapidul s-a calificat de pe primul loc și Unit Sub Tricolor pe locul 2. În grupa C, o grupă foarte, foarte echilibrată. Peluza Nord Vaslui, Peluza Sud Tulcea 0-0, Peluza Sud Craiova, Peluza Șepcile Roșii 1-1. Iar Craiova Cluj, doamne, ce meciuri. Peluza, da. Vasluienii iarăși au luat bătaie cu 0-7 de la Clujeni, apoi tulcenii au ținut în șah iarăși Craiova cu 0-0, după care craiovenii au făcut iarăși scor cu Vasluiu 10-1, iar Șepcile Roșii Tulcea 2-0. S-au calificat Peluza Șepcile Roșii pe primul loc și Peluza Sud Craiova pe locul 2, iar în ultima grupă Sud Steaua, Peluza Sud Petroșani 8-1. De menționat că băieții de la Petroșani au venit la turneu ca ultimă echipă înscrisă și au venit fix 5 oameni exact cât trebuia o echipă în teren, ceea ce este de lăudat, pentru că alte echipe n-au reușit să se organizeze, să trimită măcar această echipă. Adică au înțeles că e foarte important să prezinte. Bravo lor că au respectat turneu. Da. Peluza Nord Iași, Sud Steaua 1-4 și să mai spun, brașovenii au bătut iarăși pe Petroșeneni cu 3-0. S-au calificat Steaua și cu Brașovul mai departe. În sferturile de finală, Sudul Dinamo a luat bătaie de la Unit Sub Tricolor cu 0-1. T2 Rapid a bătut pe Peluza Sud Moreni cu 4-1. Sud Steaua a bătut Craiova cu 1-0, iar Peluza Șepcile Roșii au bătut brașovenii cu 1-0. În semifinale s-au întâlnit T2 Rapid și Unit Sub Tricolor, au câștigat rapidiștii cu 4-0, iar clujenii i-au bătut pe cei de la Steaua la penaltiuri cu 5-3. Deci după 2-2 la egalitate, 5-3 la penalturi. A fost un meci foarte, foarte frumos. O să spun după ce spun și finala un mic detaliu legat de acest meci. Finala a fost între T2 Rapid și Peluza Șepcile Roșii, s-a terminat cu scorul de 3-0. Deci au câștigat T2 Rapid. A câștigat T2 Rapid, da. Mișu îmi comunică în caz că avem un ascultător. Da, bună ziua, bun venit la Povești de Suporteri. Salut, Liviu mă numesc, am mai fost în studio la voi. Salut Liviu, Delta Tulcea, zic bine? Poftim? Delta Tulcea, zic bine? Da. Bine. Salut și pe Cristi, colegul meu de la Revista Ultra. Înțeleg că acum ne sunt din calitate de organizator și de membru în redacția Revistei Ultra. Noi ne-am auzit aici pentru Delta Tulcea acum ceva vreme. Da, exact, acum câteva luni de zile. Liviule, cum a fost la turneu?
Păi a sintetizat colegul meu mai multe dintre amănunte. Vreau să mai punctez două, trei chestiuni. Pe lângă faptul că n-a fost jandarmerie prezentă, a fost în afara incintei, a fost o mașină de jandarmerie, atât. Când plecam de la turneu, s-a întâmplat să am mașina chiar lângă duba jandarmilor. Și trecând pe lângă ei, am fost surprins. Jandarmii foarte curioși m-au întrebat ce rezultate au mai fost în fazele finale de la turneu și cum a fost finala și cine a jucat mai bine. Erau probabil că puteseră pariuri între ei. Și eu i-am întrebat dacă a fost vreun incident, dacă au avut ceva de reproșat. Au zis că toată lumea a fost ok, foarte multă lume a trecut pe lângă ei, în afara incintei, dar a fost pace și armonie cu toată lumea. Uite, din punctul ăsta de vedere ați ales bine Brașovul. Am văzut câteva stadioane ale țării mergând cu petrol în deplasare. La Brașov cred că e singura experiență pozitivă pe care am avut-o apropo de jandarmerie, când la intrare ne confiscau acele brichete, monezi și așa mai departe și în schimbul lor primeam un bilețel ca la garderobă și după meci puteam să le ridicăm, ceea ce prin alte locuri n-am văzut. Da, e de apreciat, dovadă că se poate, dacă se vrea să se... Nu, oricum, vis-a-vis de subiectul ăsta cu jandarmeria, sunt de lăudat suporteri în primul rând, pentru că au fost foarte mulți suporteri, să zic o mulțime foarte pestriță. Și toți și-au văzut de treaba lor. Deci absolut toți și-au văzut de treaba lor. Jandarmeria cu mici diferențe, la fel cam peste tot. Da, uite, știi ce sunt curios, Liviule? Și, mă rog, întrebarea e pentru amândoi, neapărat doar pentru tine. În timpul meciului și în fața blocului mai apar așa șicane, cu atât mai mult cu cât, cum ai spus și tu, erau o masă de suporteri destul de pestriță. Au fost pe terenul de joc, mă refer, nu știu, incidente din astea, durități? Deloc. Aș putea începe, aș putea începe eu să spun. Da, pot spune că deloc, exact cum zice Liviu. Oricum, Liviu, tu ai jucat pe terenul 1, dacă nu, pe terenul 2, a fost în grupa C, Delta Tulcea. Eu am fost pe terenul 1. Le-am acoperit pe ambele. Exact, da. Nu a fost absolut niciun fel de incident. Că au mai ieșit discuții la un faul, că a băgat unul piciorul mai tare sau ceva, asta e partea a doua. Dar nu, să fie nici măcar o îmbrânceală, să zică. Nu a fost nici măcar o accidentare. Nu a fost accidentări. Și s-a jucat pe sintetic. Am avut și medici. S-a jucat pe sintetic, da. S-a jucat pe sintetic, am avut medici, 2 medici de la Crucea Roșie și nu au fost accidentări. Mă rog, nu grave, au fost acolo câteva, să spun, un ligament, o mică întorsă, un tindere, da. Când alergi după autobuz, până la urmă faci eu. Exact, da. Nu a fost, din acest punct de vedere nu. Liviule, știi ce vreau să te mai întreb? Pentru că peluzele menționate toate au o activitate destul de intensă, chiar dacă multe dintre ele nu mai se bucură de echipă la nivelul ligilor, nu știu, Liga 1, Liga 2. Cum a fost pe marginea terenului? Vreau să menționez că tot la subiectul ăsta au fost vis-a-vis de marginea terenului. Au fost foarte mulți oameni dintre brașoveni, oameni neimplicați în fenomenul ultras, oameni care au venit să caște gura să vadă cine sunt acești ultrași care apar pe la televizor și bagă teroare în țară. După turneu am auzit multe păreri la fața locului, toți au fost impresionați și de atmosferă în primul rând, că au venit să vadă un turneu de fotbal și să-i vadă pe ultrași, dar toți au fost impresionați de atmosferă și am auzit păreri cum că dacă ar mai fi evenimente ar veni cu mare plăcere. Și toți erau un pic uimiți că a fost turneu de ultra și nu s-a certat nimeni cu nimeni, totul a fost ok. Și ce să zic, de pe margine a fost extraordinar din punct de vedere al atmosferei, mai ales că a coincis cu prima etapă din prima ligă, unde stadionele au fost preponderent goale, nu au fost suporteri care să facă atmosferă, doar oameni care au văzut meciul, gen chibiți sau microbici, atât. A fost liniște pe mai multe stadioane, toți suporterii au fost concentrați la Brașov, la turneu. Uite, mă uit acum pe pagina voastră de pe o rețea de socializare, Romanian Ultras se numește pagina, dacă sunt ascultători care vor să vadă pozele, și sunt niște poze cu adevărat senzaționale, cu diverse peluze și cu modul în care s-au prezentat acolo. Pe revista Ultra, nu Romanian Ultras. Ok, o să distribui revista Ultra atunci. Da.
Tu te uiți pe Romanian Ultra sau? Asta mi-a picat mai, ok, mi-a picat mai la îndemână. Da. Ok. Da, și într-adevăr, uite, mă uitam acum pe o statistică, la nivelul primei ligi au fost, în prima etapă, în total, atenție, 32.800 de spectatori. În toată țara. Da. Păi, acum, sincer, de la Chiajna, cine să vină la meci sau de la voluntari? Deși la voluntari să știi că am văzut o brumă de ultraserie, ca să zic așa, chiar sunt curios, au o pagină pe o rețea de socializare, poate o să detaliez un pic unul de la ei cândva, deși nu știu ce am avea de vorbit. Revenim la turneu. Vreau să vorbim. Eu mai aveam de făcut o mențiune și apoi să-l las pe Cristi să continue, că e la fața locului. E un subiect care an la rând a suscitat interes în rândul ultrașilor, pirotehnia. E un subiect care arde. La acest turneu s-au aprins sute de obiecte pirotehnice, torțe sau fumigene, precum și alte obiecte. Vreau să spun că nu a existat nici măcar un rănit sau să se întâmple ceva. Deci s-au aprins undeva la 400-500 de obiecte pirotehnice și n-a fost absolut nicio problemă. Pentru că în toate cuplajele de știri și peste tot zice că pirotehnia poate să facă rău, să rănească, și sunt sancțiuni, sunt pedepse foarte mari pentru obiecte pirotehnice aprinse pe stadioane sau introduse pe stadioane. La acest turneu, absolut toate echipele au aprins câte ceva, nu s-a întâmplat absolut nimic. Da, uite că vreau să fac o recapitulare pe scurt. Te rog să mai rămâi alături de noi, Livile, 2-3 minute. Da. Vorbim de 16 peluze. Vorbim de Steaua, Dinamo Rapid, Craiova, Argeș în același loc, Faru, Cluj și așa mai departe. Vorbim de 500 de materiale peste 500 de materiale pirotehnice și niciun incident. Nici în teren. Aproximativ 350-400 de oameni prezenți în incinta stadionului Forex. Păi probabil de-aia, Liviule, nici n-au fost incidente, că n-au avut cu cine, adică suporterii n-au avut cu cine să creeze aceste incidente, lipsind jandarmii. Exact asta le-am și spus colonelului cu care vorbisem cu câteva zile înainte și mă întreba la telefon, bine, domnule, dar nu faceți o înștiințare către jandarmerie ca să asigurăm paza? Și am spus, nu vă supărați, dar noi nu vrem să colaborăm cu dumneavoastră. Păi de ce? Pentru că, din punctul nostru de vedere, singurul motiv pentru care a început un incident ar fi din cauza jandarmeriei. Și iată că s-a dovedit că e adevărat. Da. Da, exact. Da. Liviule, dacă vrei să mai rămâi alături de noi, o poți face cu dragă inimă. Dacă nu, ne spui și oricum eu apreciez că ai intrat în legătură directă cu noi. Păi poate să rămână, pentru că oricum mai este un număr de telefon liber în cazul în care cineva vrea să sune. Da, dacă cineva vrea să ne sune, ne poate suna. Da, rămân în legătură până la pe celălalt număr. Da. Cu plăcere. Am vorbit un pic. Avem atâtea de vorbit și mie să nu omit câte ceva, mă mai ajută oricum și Liviu. Am vorbit un pic de rezultate. Sunt curios cum e fotbalul jucat de suporteri. Cum a fost atmosfera din teren? Cum s-a simțit de acolo? Că v-ați spus și în teren, ați spus și pe margine. Da, eu sunt un băiat care în general vrea să testeze mult în viață, vrea să încerce tot timpul senzații noi. Caută motivații, caut provocări. Am vrut să și joc la acest turneu, chiar dacă am fost unul din organizatori, am vrut să și joc. Și am simțit această senzație. A fost una, cum spun, extraordinară, pentru că am simțit oamenii din spatele meu, implicit cei de la Unisul Tricolor care unesc mai multe peluze din țară. I-am simțit efectiv cum ne susțineau pe noi, pe echipa din teren, știi? Cântau cu ardoare, exact ca pe stadion. Da, uite, asta e interesant, pentru că voi sunteți în general cei care cântă. Voi, mai rar să vă susțină cineva de pe margine, voi sunteți cei care susțin necondiționat o echipă. Exact, da. Bine, am cântat și noi cu ei la finalul meciului, că în timpul meciului era un pic mai greu, dar am cântat. Bine, personal vorbind, ei au fost și foarte entuziasmați pentru că echipa noastră a ajuns să până în semifinale și nu se așteptau la așa ceva, adică am jucat și bine pe lângă asta. Dar și Liviu la rândul lui a venit și ne-a susținut, pentru că la un moment dat echipa sa, Peluza Sud Tulcea, a fost eliminată din grupe, dar apoi s-a alăturat celor de la Unisul Tricolor, pentru că este una din peluzele care susțin acest proiect. Dar am mai avut și altul băiat din
organizare care nu era în UST, era de la Brașov din echipă, de exemplu, sau de la Faro. Da. A fost o senzație extraordinară, dar și Liviu poate să spune, mai ales că eu au avut un moment extraordinar. Mă las pe el să vorbească. A avut un moment de pirotehnie. Toți jucătorii Deltei Tulcea, după un meci, cred că cu Steaua, dacă nu mă înșel, Nu, cu Cluj. cu Cluj au luat fiecare câte o torță în mână și au început să alege pe teren cu torțele în mână și tot stadionul, toată cinta Forexului s-a oprit și au aplaudat. A fost extraordinar. Îmi pare rău că nu ne pregătisem în caz că marcăm un gol să-l sărbătorim într-un fel mai deosebit, dar n-a fost să fie, așa că am așteptat spre finalul meciului să ne facem... Oricum ați avut un gol averaj extraordinar, de 0 goluri marcate și 2 primite, mi se pare, sau... Da. Oricum, din punct de vedere al jucătorilor, vreau să zic că a fost un sentiment aparte din moment ce nu eram obișnuit să cântăm pentru jucători, acum să ni se cânte de către colegii noștri din tribună. Și plus că multe din meciuri au avut un grad foarte mare de spectaculozitate. Deci au fost meciuri, cum a și Cristi mai devreme, meciuri dintre tot Steaua și Peluza Șepcile Roșii, cu 4 goluri în timpul regulamentar și apoi cu loviturile de partajare. Au fost foarte multe meciuri cu multe goluri și foarte frumoase, apreciate de... Da, mi-e dor de imaginile astea, mi-e dor de voi pe stadioane. Mai luăm o scurtă pauză, revenim cu ultima parte a emisiunii. Rămâneți pe Sport Total FM. Sport Total FM. Mai mult decât fotbal. Dragi suporteri, stimați ascultători, iată-ne pentru ultima parte a emisiunii Povești de Suporteri. Alături de mine în studio Cristi, la telefon îl mai avem pe Liviu de la Tulcea. Vorbim despre turneul Ultra, un turneu organizat la Brașov la care au participat 16 echipe compuse din suporteri ai diferitelor echipe românești. Au fost în același loc Dinamo, Steaua, Rapid, Craiova, Argeș, Oțelul, Faru, Brașov, Cluj, chiar și Zimbru, Chișinău, o prezență așa zis exotică, deși e cam forțat termenul. Nu s-a înregistrat niciun incident, am vorbit despre materiale pirotehnice care s-au folosit acolo. N-a murit nimeni de la nicio petardă. Știți ce ați vrea să vă întreb și profit de ocazie că v-am pe amândoi în emisiune. Cum s-a văzut în presă sau cum a reflectat presa acest eveniment? Păi o să spun eu, a fost cam sceptică la început, dar după turneu au scris exact ce trebuie să scrie, mai puțin un anumit articol de la un ziar care se lega de o chestie foarte, foarte urâtă, dar în rest presa a fost foarte, foarte pozitivă și au reflectat realitatea. Inclusiv la televiziune s-au arătat câteva imagini și... Da. Dăm voie să te întrerup un pic, îmi cer scuze, se pare că mai avem un ascultător pe fir. Da. Te salut, bună ziua, bun venit la Povești de Suporteri. Salut, cum vă numesc din partea Peluzei Sud Craiova. Bun venit la Povești de Suporteri, îmi face plăcere să am și pe cineva de la Craiova în emisiune. Bănuiesc că ai fost direct implicat în turneu. Da, direct implicat prin prezență. Cum a fost pentru voi care vedeți, care nu mai aveți neapărat fotbal la Craiova, pentru că ceea ce e acum la Craiova nu se poate numi fotbal, cum a fost participarea la un turneu de genul ăsta? Pentru noi știi cum a fost ca și cum am fi fost acum 5 ani într-o deplasare la Dinamo. A fost întâlnirea cu prieteni vechi, tot drum și tot ce s-a întâmplat acolo ne-a adus aminte de ce ne e dor. Și tocmai de asta ne-a plăcut și ne-a impresionat și ne-a făcut să înțelegem că nu suntem atât de huligani sau tot felul de denumiri care sunt adresate și că suntem niște oameni civilizați care ne putem întâlni și putem socializa fără nicio problemă, ceea ce denotă că suntem maturi și indiferent de ce se întâmplă în fotbalul românesc, oricât de dureros ar fi, noi rămânem în picioare și nu o să se schimbe lucrul ăsta niciodată. Da, sunt de apreciat toți suporterii care au participat la acest turneu, pentru că, așa cum zicea și Liviu mai devreme, a fost o masă destul de pestriță. Aș vrea să te întreb ceva... Așa e, Da, te ascult și întreb eu ulterior. Pentru mine, sincer, a fost ca o palmă dată de noi toți, tuturor contestatarilor și tuturor celor care ne cataloguează și tocmai din cauza asta, apropo că vorbeați mai devreme de presă, poate că presa nu a
nu s-a legat prea mult de subiectul ăsta, tocmai pentru că pentru ei a fost o palmă. Adică de multe ori presa ne-a catalogat în fel și chip și acum când am reușit să demonstrăm că nu e cum spun ei, nu prea n-au mai băgat în seamă. Puțin important pentru că noi ne-am demonstrat nouă, în primul rând, că suntem capabili și asta contează cel mai mult. Da, adevărat, probabil s-ar fi discreditat pe ei înșiși dacă ar fi scris de bine despre Ultrași. Nu știu, n-am de unde să știu, nu vreau să intru mai adânc în subiectul ăsta, suntem până la urmă colegi. Oricum, cum am zis și mai devreme, Sport Total FM a răspuns afirmativ invitației de a fi parteneri acestuia. Apreciem lucrul ăsta că încă mai există presă, să zicem, normală și ne bucurăm că ați fost lângă noi. Știi ce vreau să te întreb acum, dincolo de turneu, dincolo de reuniunile acestea de suporteri care sunt cu adevărat încântătoare din punctul meu de vedere, care mai e situația la Craiova? Pentru că și eu și mulți dintre ascultătorii noștri simțim lipsa Craiovei Maxima pe care o știam noi până la urmă. Da, credem că nu simțiți mai mult decât noi și situația la Craiova e așa cum n-a fost niciodată, adică ciudată și de neînțeles chiar și pentru noi, care credeam la momentele la care am avut de-a face cu patron Castai, cu Nețoiu și fel de fel, credeam că mai rău nu se poate. Și am ajuns la concluzia că de fiecare dată ne-am înșelat. În momentul ăsta nu vedem niciun viitor, singurul viitor plauzibil este probabil să ne facem propria echipă. Noi nu mai putem avea încredere în nimeni, abia mai avem încredere în grupul restrâns care a mai rămas între noi. Nu mai putem avea încredere în nicio promisiune și abia ți-am zis, abia mai avem încredere între noi pentru că s-a dovedit că ne-au trădat chiar și prieteni apropiați. Din motivele lor de neînțeles pentru noi și nu știm ce o să urmeze, noi rămânem oricum mereu acolo împotriva lui Mititelu, împotriva tuturor celor afiliați lui și rămânem mereu în picioare. Da, adevărul că existăm, că nu existăm, suntem mai pătimași decât am fost când aveam echipă, cred-mă. La voi, la Craiova, chiar ați mers din rău în mai rău și e păcat pentru fotbalul românesc până la urmă, pentru că n-am nimic cu nimeni, Doamne ferește, nu sunt... Da, să vezi echipe ca Voluntari, ca Concordia Chiajna, Viitorul... Sincer, lucrul ăsta cumva ne face să ne simțim mai bine. Adică, sincer, decât să fi făcut parte dintr-un astfel de campionat, mai bine nu mai existăm și uite că poate ne mai întâlnim la un turneu ultra. Adică decât să facem parte dintr-un campionat cu echipe de genul și cu un fotbal care se joacă astăzi valoare aproape de zero, atunci nu prea mai văd rostul nostru. Noi nu prea mai contăm fotbalul, de fapt, în general nu prea mai contează. Contează business-ul și profitul, după părerea mea. Da, poate ne mai auzim la una din ediții aici, la Povești de Suporteri. Am mai avut un invitat de la Universitatea Craiova și a fost o emisiune cu adevărat specială. Eventual o să iau numărul tău de telefon de la Cristi și ne auzim după emisiune. Oricum, fotbalul românesc simte lipsa... Noi ținem oricum să mulțumim organizatorilor, să vă mulțumim și vouă, să mulțumim tuturor celor prezenți pentru civilizația de care au dat dovadă toți și să sperăm că o să ne mai întâlnim pe stadioane sau pe stadioanele închiriate. Mulțumim frumos pentru intervenție, weekend plăcut îți doresc, mult succes acolo la Craiova și să ne auzim cu vești bune și din teren și din afara terenului. Ciao, salut și lui Cristi. Ciao, pa. Cristi, hai să revenim, ne apucasem să discutăm un pic despre presă. Da, îl mai avem și pe Liviu, mi se comunică din regie, îl mai avem și pe Liviu pe fir. Liviule, îmi cer scuze că te-am lăsat așa oarecum în plan secund, dar veștile despre știința sunt atât de rare încât profit de fiecare ocazie. Nu e neapărat ca o prioritate, dar am crescut mulți dintre noi cu echipa Craiovei Maxima. Eu nu eram născut atunci, dar poveștile și de la tatăl meu care e petrolist, aud povești despre Țicleanu, despre Balaci, despre echipa aia pe care o avea Craiova în momentul respectiv. Vorbeam înainte să luăm al doilea telefon, vorbeam despre reflectarea în presă a evenimentului. Liviule, cum a văzut presa turneul Ultra, din punctul tău de vedere ca organizator și ca jucător al Deltei Tulcea?
Ulterior, turneului poate n-a avut o acoperire foarte mare, poate că nu s-a vrut să aibă o acoperire foarte mare, dar acolo unde s-au făcut articole, la ziarele care au făcut articole, majoritatea au tratat cu obiectivitate și au scris exact ceea ce s-a întâmplat. Adică nu au dezavuat adevărul, nu au inventat, nu au... au relatat exact tot ceea ce s-a întâmplat. Uite, întreb și o chestiune ipotetică mai mult. Dacă, Doamne ferește, ar fi fost vreun incident sau dacă acele materiale pirotehnice aprinse ar fi schimbat ceva... Deci ar fi vorbit și acum, după o săptămână. Adică ar fi fost cap de afiș în toată presa, în toată media, huliganii și-au dat din nou un petec și... Tocmai de asta mă bucur că a fost o palmă dată tuturor, v-a arătat tuturor că până la urmă suntem oameni cum azi și de atât de mai devreme de la Craiova, suntem oameni civilizați în primul rând, oameni care se respectă între ei și până la urmă diferă doar culorile, că avem aceleași valori cu toți. Avem aceleași asemănări, suntem exact la fel, suntem oameni foarte dinamici și ne respectăm și suntem civilizați. Da, sper ca opinia publică să perceapă cum trebuie acest turneu, pentru că în general ultra și sunt catalogați în fel și chip. Mișu ne spune că mai avem un telefon. Salut, bun venit la Povești de Suporteri. Salut! Sunt Tobo de la Peruza Sud, Dinamo. Bun venit la emisiune, ești primul dinamovist pe care îl avem la Povești de Suporteri. Nu și ultimul. Clar nu și ultimul, asta da. Da. Aș vrea să spun și opinia despre ce s-a întâmplat la Brașov. A fost un turneu care ne-am simțit foarte bine. Un turneu în care ne-am simțit ca acasă. În mare, ce pot spune despre acest turneu? Răzvane, vreau să te întreb eu ceva, mă scuz că te întrerup. Da. Pentru mine a fost un pic ciudat și am spus-o de 2 ori pe parcursul emisiunii, cum de s-a întâmplat ca Steaua, Dinamo și Rapid să se afle în același loc și să nu iasă rău, ca să zic așa. Sincer, a fost un turneu ultra. Ultra pentru noi înseamnă ceva. Atâta timp cât noi am discutat să nu se întâmplă nimic și să nu iasă cu scandal acolo, asta a fost. Da, eu mi-am exprimat recunoștința pentru suporteri și surprinderea plăcută apropo de faptul că ați reușit să fiți acolo și să faceți un așa spectacol și pe teren și în afara lui. Da, a fost o provocare la sfârșit în care Steaua a inițiat Sud Dinamo, pe care am acceptat-o. În viitor vom fi 50 la 50. Ca în Anglia, cum se făcea pe vreme. Ca în Anglia, da. Dar atâta timp cât am discutat și am acceptat nu iasă nimic la acest turneu, a fost tot ok. Da, încă o dată felicitări tuturor participanților, bravo și organizatorilor. Mulțumim frumos pentru intervenție. Din punctul meu de vedere n-ar mai fi trebuit încă cel puțin o oră ca să fie emisiunea așa cum doream eu. Din păcate ne apropiem de finalul emisiunii. Că tot ești pe fir, Răzvane, aș vrea să le transmiți un gând tuturor ultrașilor din România, indiferent de culori. Indiferent de culori, ne vedem în Ungaria. Adevărat, la meciul echipei naționale. Mulțumim frumos, Răzvane, pentru intervenție. Poate ne vedem și la una din edițiile Povești de Suporteri aici, direct în studio, pentru că, așa cum spuneam, n-am avut pe nimeni de la Dinamo. Liviu, un gând pentru urtașii români? Aș vrea să fie un gând tot despre turneu. Așa cum toți au fost mulțumiți și foarte plăcut impresionați după turneu, pentru că a fost o anumită unitate. S-a văzut că se poate și pe viitor să se țină cont că se poate orice atunci când e bunăvoință. Și în rest ne vedem cu toții la Budapesta și auzim numai de bine. Vă mulțumesc frumos amândurora pentru intervenții, vă doresc un weekend plăcut. Cristi, pe foarte scurt, ce planuri de viitor aveți apropo de manifestările dedicate ultrașilor? Noi rămânem la fel ca la început, rămânem
drepți în fața presei, noi vom fi pentru ultrași în continuare, revista este făcută de către ultrași pentru ultrași. Rămânem ultra, este clar. Vom promova tot ce este frumos din fenomenul ultras. Dacă va mai fi vreun turneu, încă ne gândim la chestia asta, să treacă timpul, dacă va fi la anul sau oricum avem și campionatul european la anul, în timpul verii, dacă va fi peste 2 ani, vom vedea. Ideea este că rămânem pe baricade și luptăm în primul rând pentru drepturile suporterilor, pentru dreptul la liberă exprimare și pentru libertatea pe stadion. Cristi, mi-aș fi dorit să mai avem un pic de timp, poate mai reluăm o ediție cu altă ocazie, pentru că aș fi vrut să explicăm românului ce înseamnă ultra, pentru că românul știe de ultra în general de la vacanțele în Bulgaria cu ultra all inclusiv. Nu ne mai ajunge timpul, din păcate. Atât pentru astăzi la Povești de Suporteri. A fost alături de noi Cristi, am avut telefoane de la Tulcea, de la Craiova și de la Dinamo, o emisiune care mie mi-a plăcut. Mă acuzați că zic de fiecare dată același lucru, dar văzând pasiunea acestor băieți, n-ai cum să nu rămâi impresionat, mai ales că, recapitulăm, fără jandarmi, cu pirotehnie, fără incidente. Atât pentru astăzi la Povești de Suporteri. Până sâmbătă viitoare rămâneți cu Sport Total FM. Vă mulțumesc! Sport Total FM. Mai mult decât fotbal.